Който ги намери ще има късмет. Я ги събуди пак. Виж как има късмет. Късмет, що не си дам аз. Дай. Айде, Марио! No, să mi joi mă mic și căceaia asta căceaua. Asta se căceșa până la ora, haide! Asta ca și la solo. Hai, puscă-i-o, fac! Puscă-i-o! Puscă-i-o, ia să cace na sorte. Daco? Hai, da, să. Daco, să dai un